zis că îmi dă capace. Las că i-am dat lui. Lasă că i-am scos noi nebunile. Trepări ăștia, cum că sunt vietari în gură de copii. Cu copii și cu femei. Dar am primit un mesaj, ascultă, am primit un mesaj și mi s-a spus, dar ce nu ți-era frică de albert nebună? Da. Și eu am primit. Ce pula mea. De ce să-ți fie frică de un om care cântă că dă banii pe lăutari și am cumpărat eu bitul? La urmă, e lăutar. Da, băi, să știe toată lumea, în câteva zile, cât de curând, E o surpriză foarte o mare. să avem o surpriză pentru voi, împreună cu fratele nostru, Ian. Mă, mi-ai luat tot. Auzi, Pia, ce zice lumea, să piși pe ei. Ba da, Ai auzit? Cui să frică? Da, n-ai cum să-ți fie frică de așa ceva. Bă, auzi? Ăla nu merge mult. Auzi? Ăla nu se duce la baie de față cu cineva să se cace, că e mai mare căcatul decât pula lui. Sau nu se duce să se pișe că e frică că vede lumea care pizdă. Nu faci melodie, Ian? Nu știu. Ăla se șterge când se pișe. Băi, frate, mă tot blochez, bă, Antoni. Ieșiți din casă că sunt în Ploiești cazat. Cine, mă, cine? Nu știu, frate. Cine, mă, ăla? Vreau să aibă soarta lui nebunul, ce vrea ăla? Te pup, te-am lăsat să mai pun și pe altcineva, te iubesc. Nu e... Antoni îi spas pe Insta. Și sorsa Selena. Pe cine mai pun și eu pe live-ul ăsta? Bă, câte persoane ai sedit? La mine se blochează, frate. 311. Cine sunt persoanele? 311? Hai bine, bă, pa. Băi, frate, mi intră persoane, băi, vorbim, nu-ți pertineți. Băi, ce are, bă, de ăsta, bă? Cu baza noastră. Ce ori viața? Bine, șefule, tu? Bine, bă. Da, frate. Eu nu știu, dacă poți să explici acum, că-s vreo 300 de persoane pe live. Nu am înțeles, care a fost treaba? Hai să vă zic ceva, ăsta e subiect închis. E subiect închis? Da, frate, e subiect închis. Intrați la mine, că vă zic. Nu are rost să zicem rost. Cine vrea să afle, poate în privat îi zicem, dar pe live nu, că nu și-are rost. Ai înțeles? Nu, n-am înțeles ultima parte. Pe live nu și-are Stați, rost. bă, că rezolv conexiunea și... Păi o te întreb în privat dacă e. Da. Da, mă, e la bă. A fost o ceartă, nu o ceartă. Ne-am luat așa, aiurea în gură și ne-am dus. Aia a fost toată. El zicea că nu știu ce, că ați venit să faceți poze și că ați fost voi să săriți la el. Așa a fost sau a băgat de la el? Băi, poza, am vrut să facem poza, știi? Dar ne-a vorbit în fine. Ne-a luat la mișto. Nu v-ați sărit cu ei. Băi, dar nu noi de nebuni, cum au zis ei, că am sărit noi cu telescop. Degeaba ei s-au uitat într-o parte și au sărit ăștia să scoată telescopele. Da, fără de ei au mânat geantă degeaba, poate s-au speriat, probabil. Na, păi. Dacă Marcu, Marcu, ești influencer. Cine e ăla? Nu știu. Nu le mai citim în comentarii. A, Ruben. Bă, știi ce am apreciat eu la asta, ce n-a făcut el? Ce-a fi putut să facă? Ia zi, frate. Vreo plângere de aia la poliție, dracu, ca pizdă. Păi nu, frate, că n-au zis. Mă, unde ești pe sus? Hai să moară familia ta să ne bată. Bă, să nu dai tare din... Vină, bă, în Gara de Sud, bă. Vină în pace, că... Te iei de mână cu Albert să moară familia mea. Mamă, câte, ce? Sper că te pup, te pup. De mai jos. Vă pup, băi, vă pup. Mamă, câtă lume are pe live fostul meu coleg. Viitorul tău iubit. Acum vă dați colegi. M-am ias drag. Păi sunt. Ești nebun. De public sulit. Scoate efect. Nu, cum ne vedem cu efectul lui. Vă rog, nu mă... N-ai bere, că te lasă la și pe alții. Nu sunt faptul tatuaje aici pe mâine, păi mâine să scriu plus 200. Alex, mă, că nu intră cu mine cioră. Nu mai băgăm acum, te bagă în seamă. Te pup, vă pup, băi, te pup la urică, Deni, te pup frumos. Stai așa, de până. Nu mai bate lumea. Mă auzi, Șoroi? Mă auzi? Nu te auzim, ești de pe live. Bă, m-a sunat lumea din Pantelimon aseară, frate. Altceva.
M-a sunat lumea din Pantelimon și m-a înjurat, a zis că ne-a înjurat, a zis că dacă ne prinde, că ne tai cale altceva. Și apoi a zis că e din Iași. Să ne taie, băi! Zic, te-ai făcut vedetă, băi, grade acum. Era vedetă, bă, treacă să te ia, dar nu știa lui. Mamă, câtă lume pe live-ul ăsta. Băi, bă, dar e bine, mă, mai intrați pe mine. Să moară familia mea când avea 20 de normalități, nu cred că venea să facă screenshot. Aveam 7. Nu, când îți venea să facă screenshot. Bă, ce mai ții minte ce fericit erai când intrau 7 persoane la 5 dimineața? Ai vrea cu faina alea de greu. Ne facem noi lumea pe spatele nimănui. Intră lumea pe el din cauza că află de discuția asta. Nu e vorba că suntem vedete și că așa pe baza cui. N-avem pe baza cui să fim. Deci că am dat un briceag în cap cu aia. Deci că am dat vreo telescopică la cineva. Sau zici că ați bătut vreun șmecher. Mai fie cu ea, băi, vă răspund la... să-și facă puține persoane. Cine e la negru? Mă bagă-mă în live. Și ăsta negru-i părul meu, dați follow, Antoniu Ispas. Zic, mă, ăștia-i dă tag, mă gă capa, ce aveți, mă? Să dea, frate, ce nu mai are voie lumea să facă live, auzi. Hai bine, mă, te scot să bați Hai pagina. scoate-mă, bagă pagina, vă pupă. Ce? Nu, aveam aproape 10. Domn Carlos Manuel, te pun. Ce faci, frate, poate doar regi. Hai, mă, viață. Voi să vezi puțin situația. Are asta tot poporul pe live, aia mă intră. Îmi zice unul aici că dacă nu ne-a urechea cineva, nu ne-a urechea nimeni. Ce să urecheze, mă? Mari... Băi, freia dracu de groaznic, ai cont fake. Mă, lasă-mă, faci bagi în seama cu toți. Mie nu vorbește nimeni, mă. Nu, zic, frate. Toți frații mei, băi, follow. Să intru mal ăsta. Scos piesă cu... Hai, frate, ce? O să vă răspund la Lasă așa. Te pup, vă pup, bă, numai frații mei aici până Bă, nu zic, frate, ce faci tu? Ăștia care îi dați tag-ul în capa asta de face live și zice că vine să caute și alea cu verii mei care au de 15 ani și fiind el are 21 de ani. Și plus de asta ce crezi? Și plus de asta l-au și bătut. Dacă are ceva în capa asta de spus, să vină, frate, să vorbească cu mine, că să se ia cu ăștia de seama lui, nu cu copii. Să vină să mă caute pe mine. Dar am Mă, șervețelul că lui nu Albert. aveți de-alea cu tai, Am voi, șervețelul lui gata. Mă, Albert. frate, că am dat așa. Dacă a lăsat în parcare la produsul de la... Dacă a lăsat în parcare, Mamă, ai șervețelul lui Albert? Hai, bine, bă, hai, bă. dar știi că tocul meu de la briceag nu se altă. Da, telescopica. Gata, frate. Dacă viața mă A? n-avem pentru ce să... Ce faci viața mea? Bine, băi, vă pupă tot, o să moară mamă, că m-am vorbit cu nici cu Bă, vreau să intri Andrei, frate, să intru cu el pe live. Băi, dacă el a zis că e bine dacă Albert mă dar uitați-vă să cu filmările alea. Stați, mă, așa. Ai ceva aici, Antoni? Ia vă toate viețile mele ce primește Albert. Bă, ce bătaie am luat, bă. Mă, gata, ce fac? Băi, bagi lumea eu la fel. Da, băi, oameni, bă, m-a rupt cu bătaia, bă. M-a spart. Intră cu mă în cap. Să-mi dea ce răbim. Da, gata, mă, că mă vin. Intram în cap aici. Și așa. Gata, mă, am luat bătaie, gata, ușor, da? Dacă am luat bătaie. Mai bag o dată, hai. Nu-i frate pe niciun live. Sau? Bă, ce de așa e important? Cuțu, bam, bam, bam. Nu e, mă, că mai Nu e, frate. zici. Copii de ăștia de 9 ani, zici. Da, mă, că vă dau de grup. Băi, stați, mă, să punem și noi întrebări aici. Stai, mă, dacă vreau. Pentru că ne-am bătut, că n-am primit nimic. Eu când a dat în mână și a scos și maceta așa pe ea și marcat. Dacă voia, vă putea, sincer, dacă voia, nu vă rog. Așa e, dacă vrea să Adevărul e continue, că- că altfel n-a vrut, știi, că era frică. De ce? Mă scos maceta și nu vrei să continui. Don Oliver, tu intri cu mine live, mă, că vezi că am persoane. Copii de 15 ani, ești, nu? Așa smart 2 ești? Bă, ăsta cu mustață și-a luat bătaie pe unde. De la cine, mă? De la lumea timpul să mă. Ia uitați, uite cu Stai așa, spune și aici niște, da. Ia uitați.
Marco, viața mea este... Ia uitați-mă pe Albert, după teamă. Reclamă la Roianele alea, uitați-mă ea. Ia uitați. Ia uite reclamă la Roiane, ia uite. Mamă, să vă răfăți, băi. A luat Roianele în brațe. Cine mă ia? Te pup. Albert, nu bună. Nu gata, frate. Zic, stai, lasă-mă, că e prea tare pauză. Gloare, mamă, eu... Eu te liviu, eu... Și. Lasă-l, mă, lasă-l. Să-mi bag piciorul, mamă, cum ai treaba aia. Să-mi bag piciorul, mamă. Lasă-mă, nu. Băi, Mai puneți-mi întrebări, da? Care nu se face măcar nu face. Bă, frate, nu se face publicitar. Alt subiect nu aveți. Nu vezi, frate, că ne spuneți. Hai să vă zic ceva. Am 15 ani. care sunt calificat? Are 16 ani. Minte, am doi și... Măcă capa are 20 de ani. Și n-au mai mult de 1,30 m, deci amândoi. Avem 3 metri amândoi. Nu mai zic. Ia uitați. Bă, Marco, să te Să zboare, mamă. Să lua roaiele de pleacă. Ce au vrut să mă Când te-ai bătut, nu m-am simțit nimic. Când ți-am bătut ca ei, doar ești. Iată, mă lăsați să putea face. Bă, gata, frate. Hai, mamă, la. Bă, stați aproape. Scoate ceva Frățiorii mei, ia frumos. uitați. Cât de curând scoatem ceva frumos cu Ian. Ia, bineînțeles. Ia dacă dorești. Stai de ce? Mariu, dar mi-a ales lui. Asta. La liceu, că vrei să iei la de ce mă la liceu? Uite ce Începe ca la cine a zis că sunt la mă, nu comentez, îl bat. Asta e. Eu nu comentez, eu îl bat. Da, mă, lasă, da, mă. Da, mă, i-a Da, spart. voi comentați acolo, că nu știu să citesc. Da, mă, i-a spart. Tu vezi ce buză un frat are ăsta, ce bătut e. Nu, hai să nu meră spatele. Iată ce bătut e și ăsta, și ăsta. Bă, să nu meargă spatele, mă, Dar frate. ce, mă, să e, mă, nu mi-a mai luat tot în cap. Bătuți rău și tăiați și Dar ce, frate? ăștia alții. Băi, băgați-l pe nuțul ăla să se am face văzut- picioare. Nici Albert ăla, nici nuțul ăla n-au nimic. Ești băiatul lui Sedan, bă. Băiatul lui Sedan. Da, băiatul lui Sedan. Să mai intre Ești persoane, tot mă. Și el a avut macetă cu aia. Este oameni. Cu aia, ai înțeles? Coaie, mă, fac. Schimba subiectul. Băi, mă vedeți, mă, că sunt, mă, cam așa. Băi, mă vedeți când sunt? Și eu, Mic și al drept. da, Gata, cu bă. atât de mic, cu atât de-al drept. 17 persoane. Frate, nu ne-am vorbit, frate, n-a fost vorba să mă bat cu el Cine să niciodată. mai Dar mi-a vorbit cu curile, n-am avut treabă cu el, l-apreciam, l-apreciam. Ce să sară, mă, frate? Lasă-l cu partea mică, că o să-i tine. Bă, Câte ai sunt? da, Tu l-ai bătut pe Albert. nu viața Câte mea, ce persoane? se pare. Bă, frate, bine ai făcut, bine ai făcut, bine ai făcut. Eu n-am dat cu... Eu n-aveam briceac, frate. Bine, frate, haide, lasă-te, bă. Nimic, o bătaie normală. Dar spune lui Giovanni ăla să tacă. Gata, Giovanni, acum faci live. Când Cine sunt ai la zis? Cine ai zis? oameni aici. Na, Ce figurant e ăla mic. Am dacă nu punea, nu mai era pe live. ți-ai luat bătaie. Cu cine te cerți acum, Morul mâncați? ăsta, băi. Ia stai, mă, morul ăsta. Punea. Păi i-am pus mâncați. Ia Am de pus la și am mine, spart da. cap. Raul Mor. Da, mă înjură. Mă, uitați-l cât e, are 40 de kg. L-a băgat în perete. Da, mi-a și dat. Ce are, vezi că nu te auzi. Foarte puțin. Auzi acum, Da. ce faceți? Și aici, și noi la o caterincă. Da. E adevărat, mă, treaba ce să vede că tu ești ăla de acolo și te-ai bătut cu ăla. Da, frate. Pe câți ani e, omule? Câți ani îmi dai? Bă, să moră fără mișto vreo 12 ani, 13 ani. Nu, frate, am 15 ani. Dacă nu mă credeți, vă arăt buletinul. Eu te cred, omule, nu mai ți-am zis de câți ani aveți. 49 de comentarii. Marco, așa, bă, ăștia. Întrebări. Bă, frate, Da, frate. îmi explică-mi un Băi, pic. ca viața mea, când am făcut balachir, băi, Educiule, mă rugam de tine să dai follow back și acum cauți băgări de seamă cu mine. Ia ești, mă, după la Ăla nu era Marcu. Care să Hai bine, frate, hai că pup, te pup. Păi stai să mai te întreb ceva, fratele meu, mă auzi?
Lează, zi repede. Cum a fost acolo, frate, să audă și live-ul și așa? Cum? Am auzit că ai vrut să faci poză cu el sau cum era cu frate? Hai să vă zic, frate, adevărul acum. Nu mă dea un lucru. Păi, frate, ne-am dus să facem poză cu el. Da, mă, uite ce bă. Și-am dat să vorbim și noi. Că și ne-a vorbit așa, Nu se în poate. cule. Uitați. Gen. M-am întrebat de ce vorbește Și l-am așa întrebat de ce vorbește în spate. și s-au alarmat. Eu băgam Și a băgat luna, am vorbit în porșetă și a spus că ne spune. Bun. Nu te las, frate, te salut. Te pup, ceau. Și bă, mai așa, mai bagă 15. Bă, te juri tu, te juri pe familia ta, cum o jur eu pe șaormă. Ai auzit? Arată-mă buletin. Ia te-am, mă, pe aia mică să se ducă acasă să merg.